Ca această echipă să ajungă la faza finală, profesor Ponta Patricia, profesor Artu Ilona și profesor Certizan Radu. Așadar, Etero Mureș, succes! Ce obiect nemai văzut pe acest pământ mi se arată? Vai mie, simplu Megan, pe drum stelar călătorind, prin întuneric de mărgean, să-mi scap viața, m-am gândit. Vai mie, în jurul meu steluțe strălucesc, doresc să mă întorc mai învățat, să nu mai fiu un mic colnear ce-n cosmos e mereu plecat. Bine ar fi pe acest pământ oamenii să aibă un gând, pace între pământeni și iubire între ei. Drag musafir, trebuie să știi, copiii de pe acest pământ strigă în cor, pace va fi! Și un lucru singur am gând, oamenii mari să înceteze înarmare nebunească, dorita pace să primeze și armonia să domnească. Așa că, drag extraterestru, acum că ai rămas în pană, știm sigur că îți va plăcea țara noastră, România. Să nu te sperii să vezi copii cu pielea colorată, ochi negri, căprui, albaștri, verzi, căci omenirea este minunată. Avem aceeași trebuințe, aceeași foc în inimioară. Cântăm, dansăm, avem dorințe, vrem liniște și pace. Vă mulțumesc că m-ați primit. Dragul nostru musafir, din alte luni, aici sosit, primește în dar un trandafir și o urare. Bun venit! Îți face azi o româncuță din România asta în care căzuna vieta cea micuță și te-ai speriat atât de tare. Vă întinde mâna prietenește, vorbindu-vă pe ungurește. Noi vă urăm niște văzut. Guten Tag! Bun venit! Ești o avină. Maghiarii prin joc se întreg, în natură ei petrec. Voia bună să domnească și în țara românească și în alte țări străine. Însă pâinea cea mai bună este aici, la români, la oamenii cei mai buni. Vino cu noi să învârtim un joc febril, pantofii vor suna mai tare în ritmul dansului cadril. Ce bine știu eu să ghicesc, ce bine știu eu să trăiesc, ce bine știu eu să iubesc. A noastră casă-i șatra veche, ce-o iubim n-are pereche. Eu m-am născut în Mahala, în miez de zi, duminica.
frumoasă zi de sărbătoare, să fii frumoasă ca o floare. Țigăndușa cu bulina e frumoasă, bată vina. Nu știu ea ce mi-a făcut, ochii atât nici nu mi-a făcut, pagarii mi-au crescut. Dezdumeam ușor, ușor, din gras amețică. Bine e în țigănie, cântec, joc și veselie. Dragii noștri, nu uitați, toți țiganii vă sunt frați. Patria nu este mamă tuturor de bună seamă. Noi cu toți o iubim și prin muncă o cinstim. Lumea zice că țiganul știe stațiile bani. Lasă lumea să vorbească, toată șatla să trăiască. Hai să cânte lăutare, să petreacă toți țiganii. Nu rămâne din podea niciun pic de scândurea. Nella senza zigane, oh, oh, tu casa tua, Ortul meu ce românesc e ușor ca să-l ghicezi. Bata e îmbrăcată vie, bata e strânsă în betedie. La mijlocul cingătoare, în obraj, e ca o floare. Foaie verde și un budău. Ia auzi mâncă ce zic eu. Eu lucrul n-am terminat, însă jocul n-am jucat. Să-i băiete, nu mai sta, că jocul te învăța. Ușureș și legănat, cum e din bătrân lăsat. Foaie verde pusuioc, haideți toți copii la joc. Care vreți, care puteți, care nu, mai rămâneți. De noi, când vrei să-ți amintești, privește imediat spre el. Simbolul păcii la noi, când zboară de departe, vă duce al nostru gând la voi, iubire, puritate. De azi înainte, să ții tu minte, că aici unde doriți, toți frații de pe planetă, oricând,